Cele mai frecvente motive pentru violență pot fi privite ca încercări inadecvate de a gestiona emoțiile. Am fost abuzată când aveam doar 11 sau 12 ani. Mă urăsc acum și nu știu cum să scap din asta. Numai mie mi se întâmplă asta. De ce mă simt atât de singură, atât de gol? De ce simt că oamenii mă urăsc? De ce duc o astfel de viață? Am avut de-a face cu așa și cu multe alte întrebări ca acestea când câinele negru, adică depresia, a început să mă bântuie în urmă cu câțiva ani. Da, am trecut prin abuzuri asupra copiilor. Părinții mei au plecat peste hotare pentru a asigura un trai mai bun, iar eu, copil singur la părinți, am rămas în grija unei rude. Evitam să le vorbesc despre ceea ce se petrecea de fapt. Încă mi-amintesc și văd imaginea cum stăteam la masă și făceau haz. Râdeau că sunt urâtă, că nu am nimic frumos, că sunt un om rău și că nu le pasă părinților de mine. Se întâmplau des, foarte des aceste scene. Erau nopți în care nu mă puteam opri din plâns și aveam doar o singură întrebare. De ce toate acestea se întâmplă cu mine? Aceasta este o parte a trecutului meu. Iar trecutul nu poate fi schimbat. Am încetat să am încredere în sine și în oameni. Vreau un motiv să trăiesc. Doar un motiv. Dacă ești martorul unei asemenea situații, nu fi indiferent și solicite ajutor. Poliția, primarul sau asistentul social din localitate, serviciul telefonului copilului, medicul de familie, asistentul medical sau serviciul medical de urgență. Acest spot a fost realizat în cadrul proiectului Generația Alege Legea, finanțat de Ambasada Americii PH Internațional în parteneriat cu Inspectoratul General de Poliție, Ministerul Educației și Cercetării și implementat de Asociația Obștească Patrimoniul Generațiilor.